Salut, pasionat de cripto! Sunt super încântat să-ți vorbesc azi despre o platformă de trading cripto cu adevărat remarcabilă, care a stârnit mult interes în ultima vreme. Dar înainte de toate, fă-mi o mică favoare. Apasă pe abonează-te și activează clopoțelul. Nu vrei să ratezi niciunul dintre sfaturile și insicturile mele viitoare din lumea cripto. Bun, hai să începem. Știm cu toții că tradingul cu criptomonede este o adevărată aventură. Piețele nu dorm niciodată, sunt mai multe monede decât poți număra, și să ții pasul cu totul poate fi copleșitor, mai ales dacă ești nou în acest domeniu. Acest asistent de trading bazat pe inteligență artificială este un adevărat game changer. Nu este doar un alt instrument automat de tranzacționare. E ca și cum ai avea propriul tău mentor cripto personal alături de tine, care te ajută să-ți îmbunătățești strategiile și îți oferă perspective valoroase. Și acum vine partea cea mai bună. Poți începe să beneficiezi de aceste avantaje chiar acum. Sunt disponibile 300 de locuri gratuite pentru înregistrare, dar se ocupă rapid. Găsești linkul oficial mai jos, în descriere. Asigură-ți locul cât mai repede. Rămâi cu mine până la final, prietene. O să-ți arăt în curând câteva funcții care pot schimba complet totul și cu siguranță nu vrei să le ratezi. În primul rând, platforma este extrem de ușor de utilizat. Vorbim despre o interfață modernă, simplă, care funcționează pe orice dispozitiv și este complet bazată pe web. Deci poți accesa totul de oriunde, atâta timp cât ai conexiune la internet. Dar nu e vorba doar de un design atrăgător. Botul este și el extrem de inteligent. Folosește algoritmii avansați de inteligență artificială și tehnologie modernă pentru a analiza piețele, a identifica tendințele și a-ți oferi rapoarte detaliate care te ajută să-ți îmbunătățești strategia de trading. Un alt punct foarte real este că platforma se adaptează nivelului tău de experiență. Indiferent dacă ești complet începător sau un trader cu experiență, setările pot fi personalizate complet pentru tine. Poți chiar să testezi platforma în modul demo, fără riscuri, înainte de a investi bani reali. Această platformă acceptă toate criptomonedele importante pe care le cunoști și le iubești. Bitcoin, Ethereum, Ripple, toate sunt acolo. Crearea unui cont este cu adevărat simplă. Accesează site-ul, introdu datele tale precum nume, adresă de e-mail și număr de telefon. Durează doar aproximativ 2 minute. Apoi trebuie să depui cel puțin 1000 de lei în contul tău și ești gata să încedi. Nu există taxe pentru depuneri sau retrageri și ai control total asupra banilor tăi, în orice moment. Platforma oferă securitate de top prin criptare avansată. Poți depune fonduri cu metoda de plată preferată, card de debit, card de credit, transfer bancar, PayPal sau chiar criptomonedă. Alegerea îți aparține. Înainte să închei, vreau să-ți dau un avertisment important. Ca în cazul oricărei platforme de trading cunoscute, există din păcate și aici escroci și site-uri false care încearcă să profite de hype. Am văzut multe astfel de falsuri. Îți promit luna de pe cer, dar în realitate vor doar să-ți ia banii câștigați cu greu. Așa că am un apel sincer pentru tine, nu cădea în aceste capcane. Repet, să nu ai încredere niciodată în aceste scamuri. Nu merită nici riscul, nici stresul. Singura sursă de încredere este site-ul oficial, găsești linkul mai jos în descriere. Folosește doar acel link pentru a-ți crea contul. Nu lăsa escrocii să-ți fure această oportunitate. După ce te înregistrezi, spune-i botului cât de mult suport ai nevoie și lasă-l să lucreze pentru tine. Analizează piețele, execută tranzacții automat și îți oferă un avantaj real prin instrumentele sale. Această platformă este cu adevărat un game changer, indiferent dacă abia pășești în lumea cripto sau ești deja un trader cu experiență. Așadar, oameni buni, sunteți pregătiți să faceți profituri reale? Atunci apasă acum pe linkul din descriere și începe să tranzacționezi chiar acum. Dacă ai întrebări, lasă-le cu încredere mai jos, în comentarii. Dă un like pentru a susține canalul și pregătește-te pentru câștiguri impresionante. Mulțumesc că ai urmărit! Ne vedem în următorul video!